Bună, YouTube, să vă voi arăta cum se face, cum să vă puneți pe Minecraft un texture pack. Da, adică, da, ați înțeles voi. Intrăm într-o pagină, vă găsești texture pack-ul și pe aceea vi-l dau la îndați, cum o să fac eu acum. Să zicem că ăsta luăm, dăm download, așteptăm un pic, văd că sunt așa, gata, s-a salvat. Așa, gata. Intrăm aici, în computer, intrăm în favori, intrăm în download, intrăm în folderul download și scoatem texture pack-ul. Acum, intrăm aici și scriem Shift și 5 în același timp, A, P, P, D, A, T, A, Shift și 5 în același timp. Acum intrăm în folderul roaming, în .minecraft, în texture pack, ștergem pe astea, punem pe astea, intrăm în Minecraft, scriem un nume, intrăm, în opțiune, resurse pack, scuzați, trebuia să punem în resurse pack. Deci intrăm tot în Minecraft, în texture pack, ăsta, îl puneți din nou pe desktop, intrați în resurse pack, uite aici, resources pack, dăm și băgați aici, în folderul resources pack, băgăm ăsta, dați acolo și acum intrați în Minecraft și uitați-l, dăm done. Ce șmecherie! Uitați! Merge. Deci, vă rog, dați-mi mult un like, subscribe și coment. Sper să-mi dați un like ca să mențin părerea că pot să-mi continui acest cont de YouTube. Oricum, eu am fost Pro Extreme by Q. Mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa!